Vă salut pe toți, eu sunt Robi și vreau să vă prezint jobul de pescar de la 50 de ore. Bun, deci mai început, aveți o dubă, deci vă luați o dubă neapărat, dar fără dubă, nu e foarte bine făcut. Deci duba scoate din orice garaj, scoate de asta de utilități, utilitare. Deci vine frumos aici, scoatem frumos dubița. Deci nu te scoatem duba. Bă, am dubă pe 2500 euro, 50 de kg, e foarte bun, eu zic. Bun, deci trebuie să avem un ghiozdan, un rucsac medium sau de care vreți, eu vă recomand rucsac mediu că o să fugi, dacă vreți rucsac mediu pentru o calitate sau niște kilograme în plus, luați-vă de la mare, depinde de buget. Bun, deci v-ați echipat frumos, pornim duba și trebuie să mergem mai întâi la râme, deci fără râme nu puteți să faceți, deci râmele aici la Zacundă Trail, unde e și stația asta aici. Ne punem frumos la stație, ca aici, sau vă arăt eu, o să vă arăt. Ne punem frumos la stație ca să mergem mai ușor. Am dat să vă spun, deci ca să faceți râme, să culegeți râme de aici, trebuie mai întâi să aveți jobul de pescar care se găsește aici. Sau mai ușor, apăsați capa GPS și mergeți frumos jos. Și veți vedea, stați un pic așa și veți vedea job pescar. Apăsați Enter și vă pune punctul unde trebuie să mergem. Bun. Deci dacă nu aveți jobul de pescar, nu puteți să culegeți râme. Bun băieți, bun, am ajuns acolo unde v-am spus să ajungeți. Am uitat să specific, deci... Păi dacă mă merg pe jos? Păi nu știu, nu e, dacă te vede cineva s-ar putea să-mi te scoți duci în dăciuța. acolo la hotel. Dar astea cu Dacia are voie, nu? Ce? Deci Aia da. aveți nevoie de Da, hai, lasă-mă. aveți nevoie de o uniță, cel mai important. Deci eu am o mea, am tot, că eu fac pescar, asta e Ce meu să n-ai nevoie? pe care îl fac. Cu aia, Parchează, BMW-ul ăla. mamă, 15 secunde. Am legat puțin de acolo că n-am cum să mă înțeleg. Bun. Deci aveți nevoie de o uniță care este 50.000. Uniță de 50.000. O uniță, ce să zic, n-am ce să zic. Eu oricum vând o uniță, deoarece mi-am pierdut unița, în ghilion, mi-am pierdut-o, deoarece nu găseam acum, iar nu găseam unița. Și eu ca n-am mai stat să-mi iau cap de mașinile, multe am eu, da. Și mi-am cumpărat una nouă și acum vreau să o vând, că n-am ce face cu ea, că n-am. Bun, după ce am luat jobul frumos, mi-am scos și mașina să merg, mi-am lăsat după acolo, dar ce pot scos două mașini. Mergem, cum am spus aici, la râme, la Zacundă Trail, ca să luăm râme, să colectăm. Da, deci v-ați luat job, nu trebuie să mergeți acolo să vi luați, să luați râme. Da, și ca să vă explic așa cum, de unde să ia, deci veniți aici, pe pantalonul acesta de acolo, veniți pe scările astea și veniți la bătrânelul ăsta aici, care pescuiește din când era mic. Apăsați pe G. Aici aveți toate, dacă vreți, dar nu contează, dați la vreau să mă angajez, aveți jobul frumos, cu multă baftă. Și acum mergem la râme unde v-am spus să mergem. Bun, ajuns și aici, n-aveți voie să parcați aici, de exemplu, dar pe arba să aveți voie, n-aveți voie să parcați, de exemplu, aici pe asta. Deoarece, dacă parcați aici, o să vă luați gel și nu cred că vă doresc chestia asta. Bun, deci trebuie să mergeți puțin mai încă, unde sunt băieții ăștia. Aici prin mijloc, să zic, și uite câți băieți farmează aici la râme, bam, frumos. Veniți frumos aici, vedeți aici caută râmă, caută o meală. Apăsați aici și aici o să fie, nu știu câte secunde, sunt vreo 5 secunde, 4 secunde sau puțin mai mult chiar. Dar puteți numărați voi dacă vreți. 6 minute o meală din inventar, eu am deja, aveam 5. Nu stau să fac foarte mult, dar așa v-am zis să vă arăt. Dar eu sunt dacă vreți să vindeți o momeală, uite, de exemplu, acum când primesc o momeală, efectiv, doar o momeală, se ia 100 pe momeală. Adică, de exemplu, dacă aveți vreo 100 de momeală, se ia salut, 100, uite. ăsta am băgat în roz. Da, frate. Mă auzi? Da? Ai parcat acolo? Unde? Pe acolo, pe undeva ai parcat pe acolo? Nu. Băga Am pe iarbă. înțeles. Am înțeles. Da, și cam, să zic așa, pentru clip, să zic așa, și da. Deci 100 pe momeală. Dacă vreți să fineți momeală, eu zic că nu se merită. Eu să pescuiți toate momelele pe care le aveți, chiar dacă stați mult, da, faceți bani frumos și ei.
După ce faceți momeala, Mă faci de rost e aici. gata. Faceți aici cât vreți, puneți așa, luați muzică, luați AFK, apăsați la re, e ușor. După aceasta mergem înapoi aici. Uite că omele am făcut să fac fix. Am o deci fix perfect. Eu deci se ia, da, când pescuiți iau momeala. Deci 110 pescuiți că așa. Cam vreo 80 de pești, deoarece să vă explic un lucru, când dați o momeală, gen când pescuiți, nu este 100% garantat că o să vă dea un pește sau ori altceva. Poți vedea, hai să vă zic așa, un preț. Să vă zic că, da, de exemplu dacă se cer mașinile, veniți frumos aici la autobuz să vă ia, dacă nu aveți mașină sau nu vreți să dați o taxă, deoarece este costul mare. Și da, cam atât. Când ajungem la pescar acolo pentru așa, o să vă explic și cât costă peștii sau mai multe informații care vă vor ajuta. Deci stați până la final. Bun, deci am ales frumos aici, parcă motor doar ce nu mai am benzină. Când fac asta vreau să chemă, sare și motor, bun. Bun, deci acum mergem frumos pe săriți gardul, mergeți pe ușă, faceți ce vreți. Mergem frumos pe aici, mergem aici pe scări. Bun, și acum vreau să vă arăt o chestie pe care vreau să dați skip sau ceva, să o ratați. Deoarece această chestie este utilă. Deci veniți frumos aici pe ponton, apăsați la utilități și puneți unde să apă 4 sau apă 5, când doriți. Spații sunt albe, deci nu puteți, pe 4 sau apă 5. Eu pe 4 deoarece e mai ușor. Bun. Acum apăsați pe 4 și o pescuiește singur. Nu poți pescui aici. Vingi puțin mai încoa, să nu. Așa, vingi puțin mai încoa. Găsiți aproape de ponton, gen nu puteți să nu fiți departe, deoarece nu se puteți să pescuiți. Bun, acum doar așteptăm 2 minute, cam așa se pescuiește. Și nu este 100% garantat că veți prinde ceva. Deci șansele nu sunt 50-50, dar sunt un 80-20, cam așa. La asta pentru a prinde un pește. Bun, deci puteți să prindeți așa. Pește mediu, pește mic, pește mare, goldfish, rac, șosetă, creangă sau șarpe. Șoseta, creanga sau șarpele nu vă dă nimic. Puteți să le aruncați, cam într-un fel se cam dă momeala, deci într-un fel nu prindeți nimica. Peștele mic se vinde cu 1800, 1900 sau 2000, depinde de cumpărător cât vrea să dea el. Oricum o să vă las și pe ecran toate prețurile pe ecran acolo să vedeți mai clar și mai bine. Poate vreți să salvați și nu vreți să uitați la fiecare minut cum spun prețurile. Așa. Un pește mare se vinde cam tot la fel, 1800, 1900. Uite, am prins o creangă. Creanga asta nu aveți ce face cu ea. O dați afară, o aruncați. Spunem aici un merge așa. Dați aruncat. Bun. Deci să o meară degeaba. Deci apăsăm R4 ca să pescuim. Bun. Peștele mare v-am spus 1800, 1900 sau 2000 tot la fel. Peștele medium nu se cumpără, nu se vinde la oameni. Am aici și guvizi, am dat să vă spun că am făcut update, m-am mutat de acolo aici, deoarece acolo vreau niște oameni și mă cam deranjau. Bun, deci guvizii se vând între $500 sau 550 și cam la mare parte guvizii se iau, prinzi guvizi. Pești mici sau pești mari se prind puțin mai greu, și racii mici sau raci mari, racul mic sau racul mare este bun, dar ăla e un pic mai greu de prins, un pic mai mult. Și golden fish, care ăla e cel mai greu de prins. Și adică dacă prinzi într-un fel te bucură, într-un fel nu, deoarece este 5000 un pește de la, da? Și foarte rar, sunt șanse foarte, foarte mici pentru a prinde un golden fish. Bun. Deci v-am spus, gubiți între 500 sau 550 de dolari. Pe așa, bun, v-am spus și pești mă rog, vă las pe ecran prețul la pești, ca să nu dați acolo, faceți acolo o poză ca să le aveți sărbate. Bun. Primit o conservă. Vă dă și conservă, uitați, adică din 2 bomele, deci am făcut 2 bomele și deja n-am prins nimica. Stai,
sau 4, mai sunt obișnuit să apăs pe folosește. Așa. Oricum, peștii mici se vând cel mai ușor, adică toată lumea cumpără pești mici. Peștii mari se vând un pic mai greu, dar și peștii mari se vând, dar puțin mai greuți. Peștii mici se vând foarte, foarte repede. Toată lumea caută pentru pescar avansat. Doar ce la pescar avansat nu mai ai momeala, ai pești mici sau pești mari pentru a pescui sau cu vizi. Bun, dar aici nu trebuie să explicăm pescar avansat, o să ajungem și acolo. Da? Da? Da! E nebun la cap. Așa, deci... Cumpăr momeală. Poftim? Cumpăr momeală. Nu o cumpăr, șefule. Dai mele de diamant. Nu o cumpăr. Salut. Bă, dar ce aveți mă? Așa, deci mai puteți veni și pe mea, dar că nu prea se merge să o pescuiți, dar ce faci mai mulți bani dacă o pescuiești pe o dată pe care o strângi, decât ai vinde. Bun, uite, rășora media a scăpat. Deci mi-a dat nimica, iar, pescuim iar. Poți da și roșioară, da, uitați să vă specific. Bun, și cam atât, apăsați, folosiți unița, momeală și cam atât. Deci, oamenii, când vreți să vindeți peștele, băieții o să dea pe telefonul acolo, nu-ți cumpăr pește, mici, mari, așa. Și am uitat să vă spun, dacă nu vreți să stați să vindeți guvizii aia, guvizii se vând ca în greuți, dar dacă găsiți, eu zic că e foarte bine. Eu zic dacă nu găsiți, chiar nu găsiți, o să vindeți la Raluca. Raluca este un NPC, zic așa, care acolo se vând guvizii și pești medii. După pescuarea o să vă arăt unde este Raluca pentru a vinde pești, dacă nu știți. Vine asta cu motoreta lui. Așa băieți, bun, deci ca să vindeți peștii medii, apăsați GPS, mergeți la pescar avansat. Deci pescar avansat. E un pic de mers, chiar e puțin mai mult de mers. Deci dacă e pescarul normal, e pescarul avansat. Chiar e un pic, n-am să zic. Bun, deci coborâți aici pescări. O să vă un pic mai tare, deoarece să nu mă acoperi asta cu avionului, ca mașina lui. Așa, hai că cobor și o să mă pierd. Uite că am pierd. Deci veniți frumos aici, bam, bam, bam. Frumos. Hai că opriți asta, deci veniți aici la bară frumoasă. Știți că era loca vânzătoare. Apăsați G. Și aici spune, vreau să vând pești. Bam. Și ai vândut, eu aveam pești, mi-am luat pești ca să vedeți. Deci aveam 0 bani. Am făcut 8700 doar din pești ăștia medii și ia vedeți că sunt. Erau cam... Puneți voi pauză, oricum o să pun și aici pe ecran câți pești erau și câți mi-a dat. Deci aveam 0, deci pe bun, gen, chiar aveam 0 dolari în... Aveam 0 dolari până asta, în ghiozdan, aveam 0 dolari, nu aveam niciun ban la mine și am făcut deja 8700. Deci eu zic că este foarte, foarte bine. Da, deci cam atât a fost cu acest job, deci uitați-vă la tot full. Dacă mai vreți episoade de genul acesta, oricum o să mai fac și la mecanic avansat, tot la 50 de ore și la... După voi face croitor. Deci, vă rog frumos, dacă vreți să mă susțineți, vă dați acolo un like, un follow, pe tot follow, mă cred, pe Insta, pe ce nu cred. Dați un subscribe, un like și eu vă pup. Da, și dacă aveți vreun comentariu, vreo întrebare sau ceva de genul, eu o să vă răspund cu toată dragoste, deci că sunt nebun. Cu toată, cât de repede pot o să vă răspund. Eu am fost Robică, vă pup, pa, pa.